bine v-am regăsit la un episod. Aici suntem împreună cu cei 3 vloggeri cei mai mari din Nimigea. Sunt aici cu Raul, dați like la el, și Marian Fresh. Abonați-vă! Urcă-te, mă! Am avut role, să știți. Am avut. Urcarea nu Fix jos! Urcarea e grea, dar coborârea e ușoară. Ai văzut? Ai mai văzut asta, Marian? Da, din am mușcat un șarpe. Câte fac pentru voi, prieteni? Da, ne găsim un câine. Un luam, că și așa era, nu mai trebuie unul. Și așa în care mai tri. Și abonați-vă la Bele de Andrei și o să facem după episodul ăsta o serie de Brawl Stars. Nu o serie, încă un episod de Brawl Stars. Vai, mamă. Să-mi bag. Ce e acolo, mâncați? Coloni. Ia de mai câinile. Aha. Vai, pulă. Unde m-a băgat? Mai mere, mă? Hai, lasă. Uai, ce mare se simte. Ah! Vai, ce era să pică. Vai. Și pentru că fac asta, dacă nu dați like, vin peste voi, să știți. Uite, cu ramura asta vin. Uite. Uitați-vă ce sus sunt. Ei să-mi bag. Cine vede, mă, în față? Du-te tu, mă. Eu în ce sunt eu? În ce? Nici cât apiciorul am. Nu uite chiar că e pe mărire. E, dacă îl punem normal, uite cum. Andante. Cine sare? Bum, bum, bum. Cine vrea să zboare? Maria vrea să zboare acum. Bă, n-aș intra în casa aia, chiar dacă voi o vedeți, nu? Vă vedeți casa aia, copii? Mam. Dacă vreți să intrăm în casa asta, dați 100 de like-uri. Pentru a ne încuraja puțin. Vai, pulă. Unde mă bagă like-urile? Eu sunt șosete, om. Șosetele rolelor. Bă, o să pun pază până mă fac lipsa mică. Și am revenit. Merg în față, că eu nu mai merg în față. Mă trec și pipi. Și n-am voie. Să vede camera. Și n-am buton de pauză. Ca Marian care are telefon. Telefon. Eu intru. Uitați-vă. Ce m-am speriat că aici un copil. Uitați-vă ce e acolo, copii. Eu merg acolo, îmi dați 100 de like-uri. Bă, cum ar... Ma. Nu mereți voi acolo. Vă ține și mai mânăuntru. Hai, bă, eu intru și tu. Pentru like-uri. Eu am o întrebare. Bă, dacă nu pot încărca de aici... Stai că pornesc lanterna. Hai, până așa, stai să și eu. Pornește. Dar nu pot învârti camera. Vai. În ce mă puneți voi, copii? E viața mea. Ce-au fost aici? Auziți că era porno. Dar să hai să vedem puiul în sus. Urcă tu mai sus, dă. Ce-ți mă dea? Nu mă stic pe dejinars. Am uitat ceva în picior. Cum intră, mă, sus? Auzi, vine poliția după noi. Pe aici? Eu, vai ce... Uitați-vă unde suntem. Dacă vă uitați acolo, Nită, vă dau orice vreți. Dacă intru, ce îmi dați? Îmi dați 100 de like-uri. Dacă îmi dați, e bine, dacă nu-mi dați, tot e bine, că și așa multe like-uri. Am 10 like-uri, bă, e destul pentru un începător. Mamă, fai de capul cu țepii ăștia. Mă moară. Bă, nu lăsa că-mi vine în cap. Și am și șosete. Stai, Raul, stai, Raul, stai, Raul. Ai, ce fac eu pentru voi? Că vă iubesc. Nu uitați-vă în picior.
Uite, mi-a intrat un fui. M-aș rezolva, băieți. Stai să opresc lanterna că mi se consumă din baterii. Gata, mi-am... Stai, că merg eu în față camera. Uite. Nu mă găsesc că mă urc acolo. Cine îmi ține scărița? Nu că mi-o ții? Nu, că eu... E la nebun. E Spider-Man. E o ușă mare. Vai. Bă, cine ține camera? O ții tu, Luca? Stai, Luca, stai. Aici e ușă, nu ți-i în casă. Da, da. Hai că nu. Hai că prima dată mere în sus. Marian, ții camera. Nu pot, bă, că o țin pe a mea. Luca, ține camera. Luca. Putem intra înăuntru? Da, uite acolo. Acolo și Vai, pula. A, păi, intrăm în casă, uitați-vă cum e acolo. bă, cine o scris mă ușă plecați. O fac. Plecați. Vai. Pe ce? Uite, să plecăm, că mie deja mi-e frică. Hai dacă eu urc la etaj. E acolo un cadavru. De acolo un cadavru. Numai că l ating. Eu când atinge, băieți, terminăm video-ul, îmi pare rău. Stați copii, că eu nu termin, că eu nu-s fricos ca... Tu te-am să urc, că mă bagi în bolă. Bolă ca cancer fac. Uitați-vă acolo. Eu nu pot urca că urc pe ușă. E capula. E un pat acolo. Un pat. Îs papuci. Și o să mă tem și să mă cac pe mine, că nu mă ajung. Băi, nu că trebuie să scuti trebuie să filmez și eu acolo. Dacă să filmez eu. Bă, nu, trebuie să scuti. Vai. Cine îmi ție telefonul? De ce? Eu vreau să mă cu biletă. Că nu putem. Ba, dacă putem. Ține-mi telefonul. Și la revedere. Eu am fost Bele de Andrei. Și ne vedem data viitoare la un nou episod. Pa, pa! O fi ca telefon.